Azi câtă că mă duc să livrez mâncare. Niște jepcare ăștia din România, trebuie să-ți ia comision, frate. Că așa e românul, frate. Să-ți faci pe firma lui, trebuie să-i dai pe săptămână 200 de lei, plus 10% comision și spor la treabă. Atâta că mai ai nevoie de geantă. I-am zis că n-am geantă. Era acolo ceva geantă de asta de la Volt, tot pișată, vai morții ei, și eu zic că trebuia să-i dau și bani pe aia. Și am zis, păi nu mai aveți altul așa, ca să pot să încep și eu treaba? Să vă bag bani în buzunar? Ca să nu vă bag... Și eu zic că nu, dar stai să mă uit, văd că pune mâna pe un raf de sus, era acolo ceva geantă de asta de la Volt, tot pișată, vai morții ei, și eu zic că trebuia să-i dau și bani pe aia. Îi scriu lui ăla cu geanta de la Bolt Food la 100 de lei. Lasă ăsta adresa, văd acolo Calea Dezmirului numărul 36 sau 66. Ca să mă uit pe Maps, că Calea Dezmirului numărul 66 arată așa. Am dat mesajul ăsta și am zis, pare puțin cam periculos. Lăsați vă povestesc. Eu am apucat acum de part-time de livrări mâncare la ăștia de la Bolt Food. Că dacă tot mi-am luat mașină, până rezolv de atestatul de Bolt, că acolo știu că se fac mai mulți bani, am zis că mă duc să livrez mâncare. Ceea ce făceam și în UK pentru bănuți extra. M-au scris ăștia băieții, niște jepcare ăștia din România, că gen oriunde la orice firmă de asta de livrări mâncare te duci, trebuie să-ți ia comision, frate. Că așa e românul, frate. Să-ți faci pe firma lui, trebuie să-i dai pe săptămână 200 de lei, plus 10% comision și că așa e el șmecher cu aia, că așa e legea asta din România, pișama și pia, că tu nu poți să faci așa de capul tău cum faci în Anglia, să-ți declari veniturile bam-bam la finalul anului, tu trebuie să faci printr-o firmă de băieți de ăștia. Și m-am dus, ți-a furat mâna, da. Și m-am dus, doamne, am vorbit cu ăsta, o zis, vezi, ți-am făcut ăsta, poți deschizi contul, bagă-ți numărul de telefon, îți primești un cod și spor la treabă, atâta că mai ai nevoie de geantă. I-am zis că n-am geantă. El a zis, nu e nicio problemă, vino la noi la sediu, pe strada cu tare, ziua cu tare și așa, ca să-ți dăm o geantă. M-am dus la el la sediu, nu, mi-a scris undeva lângă un profi, ceva garaj, am ajuns acolo, am trimis poză, am văzut că nu a răspuns, am bătut la ușă, că auzeam gălăgii înăuntru, nu mi-a răspuns nimeni, mai stau puțin, mai bat o dată la ușă și intru. Înăuntru era ceva garaj de ăsta de biciclete. Băieții se ocupau cu repararea bicicletelor pentru ăștia, pentru nepalezi. Și le zic că m-a trimis un băiat, nu știu cum îl cheamă, că nu i-a reținut numele, dar au zis să întreb de Mihai și George, că nu mai știu exact de ce nu mi-a mai zis să întreb. Că am venit să ridic un ghiozdan de la Termin ca să pot să mă apuc de treabă. Ăla se uită la mine, îl întreabă pe colegul lui care repara o bicicletă în spate, mai avem ghiozdane termice, că nu știu ce, ăsta au zis că, da, mai avem 4, dar sunt rezervate pentru cutare și, mă rog. Și am zis, păi nu mai aveți altul așa, ca să pot să încep și eu treaba, să vă bag bani în buzunar, ca să nu vă bag a dracu de bulangii ce sunteți, că mâncați de pe spatele meu. Și eu zic că nu, dar stai să mă uit, văd că pune mâna pe un raf de sus, era acolo ceva geantă de asta de la Volt, tot pișată, vai morții ei, și eu zic că trebuia să-i dau și bani pe aia. Și am zis, nu mai vreau nimic, că dacă arată în halul ăsta e ca murdării, că nu vreau să dau și bani pe ea. Dar nu, frate, că e curată, că nu știu ce... Dau 1,5 milion și arată în stadiul ăsta, hai, lasă-mă. Și te-am zis, mulțumesc, nu, am plecat. Faza e că eu mă gândeam că gențile astea le găsești pe OLX, le găsești gen pe Marketplace, pe Facebook, pe astea gen în prostii, că sigur gen face lumea Glovo și Bolt în prostii. Erau în Focșani, în București, Căcălău, în Galați, toată lumea vendea, numai în Cluj nu erau. În Cluj erau două. Era una de la Bolt Food, care era 100 de lei, și mai era una de la Glovo, care era 130 de lei. Acum, care ar fi fost parcursul logic? Îi scriu lui ăla cu geanta de la Bolt Food la 100 de lei. Îi scriu lui ăla, văd că nu răspunde, îi scriu și lui asta, că poate pot să negociez, bam, pe aia de la Glovo să o lase de la 130 să o lase și pe asta la 100, la 100.
Ăla nu răspunde. Aia de la Glovo zice că gen 120 e tot ceea ce pot să facă. Ce drept, na. Geanta arăta ok și din ce am văzut pe site-urile ăstora de la Glovo, cred că e vreo 200 una nouă, dacă nu mă înșel. Deși ăștia cu firmele de livrări le primesc gratis. Irelevant. Îmi răspunde ăla cu geanta aia de la Bolt Food la mesaj și îmi zice că na, eu ajung la 6:30 acasă, dacă poți să vii tu să o ridici sau cum facem. Și am zis, da, hai că vine să o ridic, că-s cu mașina. Lasă-mi, te rog frumos, adresa și un număr de telefon. Lasă ăsta adresa, văd acolo Calea Dezmirului numărul 36 sau 66. Și acum stați să vă arăt. Ăștia care sunteți din Cluj deja cred că știți. Așa, frate. Îmi dă la adresa și zice Calea Dezmirului... Deci o să dau de tine pe Bolt 1 leu nu-ți la sac. Că deja faci miliarde din YouTube. Bine era, frate. Bine era. Galație Can UK. Așa. Îmi zice la Calea Dezmirului 66. Eu știam că ăsta Dezmir nu e un cartier chiar ok, să vă zic așa. Înainte nu mai știu cum se chema. Nu mai știu cum se chema. Dar ideea e că știu că era rău famat. Adică gen... Numele ăla de știam eu înainte era la modul Ferentare Alea Livezilor, știi? Numai că e echivalentul de Cluj. Te-am zis, hai, gen, cât de rău poți fi? Intru pe Maps, mă uit pe Maps, am văzut cumva gen că ăsta de la mine de acasă până pe Calea Dezmirului numărul 66 făcea în 5 minute și celălalt cu ghiozdanul celălalt de la Glovo, care era 120, redus de la 130, mare reducere, frate. Era în Florești, la distanță de 45 de minute dus, de unde stau eu, 45 de minute întors, că era și trafic. Păi fut eu benzină, dă că mă duc aici, la ăsta, pe Calea Dezmirului 66. Ca să mă uit pe Maps și să văd că Calea Dezmirului numărul 66 arată așa. Mâncați-aș pula ta. Ia uite aici. Deci Aleea Livezilor, Aleea Livezilor din Ferentari din București îi fix pula pe lângă ce vedeți voi aici. Coai, ia, zici că e Africa, zici că e, nu știu, să mă bată mama, gen locuri de alea unde n-au ăștia apă. Că nici ăștia nu cred că au apă, dar mă rog. Acum a rămas așa, m-am uitat. Zona asta părea ok. Zona asta părea cam ca străzile alea din Londra, vă ziceam eu că umblați ca pula și gen s-ar putea să vă taie mâna. Că dacă umblați ca pula pe ele așa, gen s-ar putea să vă taie mâna, să vă furi ce are de furat de la voi. I-am dat mesajul ăsta și am zis, sincer, eu nu vin. Pare puțin cam periculos. Nu a zis nimic, omul a zis, ok. Și m-am dus cu aia la, cât vine, 45 de minute plus 45 de minute? O oră jumate? Da, o oră jumate. M-am dus o oră jumate, gen, cu mașina, ca să-mi iau, gen, și un ghiozdan mai scump. Să consum și mai multă benzină. Ca să n-ajung, Doamne ferește, aici, să-mi dai ăștia în cap, să-mi furi telefonul, să mă lasi descult, să-mi pula goală, să... Doamne ferește. Și gândiți-vă că gen, acum încă arată ok, zic eu, având în vedere că e vară. Dar mi iarna. Cu zăpadă, cu nebunii pe aici, cu bjei, cu... Aia. Bă, cu aia cum dracu e asta în Cluj. Astea-s ghetourile din Cluj. Astea-s ghetourile din Cluj. Da. Da, efectiv nu m-au tăiat băieții. Somalia? Nu. Cluj-Napoca, frate. Cluj-Napoca. Și știi care e faza futerii? Că gen e fix lângă aeroport. Deci, unde dracu e? Aici e aeroportul? Da, cred că aici e aeroportul. De să închidem aici, bam. Nu, de fapt aici e Cluj-Napoca Est.
Păi și unde dracu e aeroportul? Ba nu. Ba da, e aici. Aeroportul Internațional Avram Iancu. Și asta e calea Dezmirului. Deci, e diferență de o stradă dintre asta. Na, nu e cea mai răsărită stradă, dar nu e nici cea mai rea. E, na, ce te aștepta să vezi lângă un aeroport? Și asta. Unde mâncați-aș gura ta, eu nu știu cum trăiesc oamenii ăștia. Nu știu cum nu mor de frig. Aseară, nu mai știu, au fost minus 10 grade sau ceva de genul. Eu nu știu cu ce se încălzesc oamenii ăștia. Nu cred că au curent electric, coaie. Nu cred că au curent electric. Ceea ce e groaznic dacă stai să te gândești, gen, na, în ce condiții trăiesc. Și, na, mulți dintre ei, gen, mulți, nu cred că mulți. Unii dintre ei merg la muncă în oraș, cine știe ce lucrează, șoferi, barman, ospătari, la fabrică, la așa, și merg prin oraș pe aici, să zicem, bam, bam, frumos, după aia trebuie să se întoarcă în iadul de aici, de pe calea Dezmirului. Acum, bineînțeles că gen sărăcia e unul dintre factorii pentru care au ajuns să fie izolați și să locuiască în asemenea condiții, dar stau și mă gândesc gen ce cuvânt au avut de zis primăria și dacă gen au făcut chestia asta ca să-i nu știu, izoleze de restul lumii ca să nu se întâmple nenorociri. Că vrei să crezi sau nu, sărăcia naște monștri. Din anumite puncte de vedere. Bineînțeles, pot să fie și diamanti noroi și chestiile astea, dar gen, în mare parte, sărăcia naște monștri periculoși pentru societate sau periculoși pentru propria persoană. Mamă, nu mă așteptam să arate așa o zonă din Cluj. Nimeni nu se aștepta să arate așa o zonă din Cluj, având în vedere că restul orașului arată na, bine, gen hai să dăm pe aici random o stradă de pe, nu știu, din Gheorgheni. Frumos, na, curat. Chiar foarte curat dacă mă întreb pe mine, spre deosebire de pișatul ăla de Birmingham unde am stat. E extraordinar de curat. Na, uite, hai să vedem în o stradă random din Zorilor. Da, mă rog, aici nu e asfaltat. Da, e și de aia de case. Sau e cartier? Nu, cred că e ceva cartier de ăsta marginaș. Na, Mănășturi, pardon. Am zis Mănășturi. Na, e ok. E efectiv gen fostul, doamnei, un cartier excomunist din România. Unele blocuri izolate, colorate, bam, bam. Dar arată curat, iși. De fapt arată foarte curat. În afară de zona aia e ok în Cluj, e super ok. Bro, ne dăm seama cât de blesed suntem, aia zic. Păi da, dar la genul acesta de oameni și dacă îi reloci în apartamente noi și le faci condiții, după câțiva ani tot așa o să arate. Depinde. Gândește că există oameni care au ajuns să stea în... Nu mă refer strict în cartierul ăla Dezmir, te zic eu și așa, dar în lumea asta, hai zicem în România asta, sunt oameni care au ajuns să stea în astfel de condiții doar din cauza că au clacat odată. S-au afundat mai tare în datorii decât era nevoie și au ajuns unii în incapacitate să plătească și au ajuns gen să stea în condiții de astea, poate chiar pe străzi. Și caută o a doua șansă să își preia viața. Dar nu neg că unii și-o fac cu mâna lor și se afundă și mai tare voit, dar involuntar, dacă face sens. Știu că e paradoxal ceea ce am zis, dar e la modul gen... Cum să explic? Se adâncesc mai tare în propria mizerie
fără să-și dea seama și se complac gen în situația respectivă și gen dacă nu primesc ajutor din afară își fac din ce în ce mai rău sau, mă rog, stagnează în mizeria respectivă. Cred că sunt acele persoane care au fost mutate de pe groapa de gunoi. Văzusem ceva ani în urmă un reportaj despre situația persoanelor de acolo, dar exact... ok. Da, mă rog, și gen, ideea e că da, unele persoane dacă le muți din astfel de situații și le oferi o viață mai bună, există șansa să ajungă în aceeași situații, dar gen, practic din neputința lor de a ști cum e mai bine, nu știu dacă m-am exprimat ca lumea, gen, cum să explic? Tu ca om, dau un exemplu de ăsta basic. Tu nu știi ce pierzi dacă nu știi să citești decât atunci când înveți să citești. Exact cum, nu știu, gen, nu știi ce beneficii îți aduce să trăiești într-un mediu curat decât atunci când ai trăit într-un mediu curat și treci la jeg. În schimb, dacă jegul e tot ceea ce ai cunoscut toată viața, tu nu știi gen beneficiile unui mediu curat. Sper că face sens ce zic, că am în capul gen cum să... Am în cap ce vreau să zic, numai că nu știu cum să exprim exact. Asta pentru este un fel de șmecherie asta între ei. Uite, am un băiat aici în sat care s-a eliberat astăzi din pușcărie și a intrat live pe TikTok și a început să amenințe și să se dea mare. Dar sunt mulți dintre ăștia gen care recidivează. Și sunt mulți dintre ăștia care efectiv asta e tot ce știu. Gen să facă șmecherii, să facă golăneli, să pula mea. Și da, e clar că gen oamenii ăia o să ajungă înapoi. Toată faza e că gen sistemul de închisori de la noi de români, nu știu care e termenul. Cum dracu se cheamă? O să zicem sistemul de închisori, da? Nu știi ce pierzi până nu pierzi, da. Exact. Să rămână mamă, te pup. Așa, sistemul de penitenciare din România. De închisori penitenciare, mă rog, tot una. Nu e făcut să ducă omul pe calea cea bună. Când te duci la pușcărie, te duci să stai închis cu alții gen animale ca tine, să zicem că, nu știu, ai făcut ceva rău, ai dat în cap că ți era foame. Ceea ce, din punct de vedere moral, nu e ok, dar în același timp ai într-o oarecare măsură justificare de ce ai dat în cap. Mi-era foame. Copilul meu murea de foame, m-am dus și am dat în cap pentru bani. Când m-au prins, felicitări vouă, rușine mie. Sistemul de penitenciare din mai de oriunde, nu te duci pe calea cea dreaptă. Nu îți oferă gen niște cursuri, dacă pot să spun așa, de hai să vedem cum facem cu tine ca să nu mai ajungi în impostaza să dai în cap. Hai să te învăț să faci asta, hai să te învăț cum să îți managerezi aia 300 de lei de să îți ajungă o săptămână în plus ca să poți să te angajezi și tu să ai ce mânca până te angajezi. Hai să te învăț să fii om în societate, să nu te înjuri pe TikTok cu toți interlopii, să nu crezi că doar faptul că dai bine cu ciocanul e tot ceea ce contează în viață, cum să identifici un mediu toxic pentru tine, că tu practic dacă gen stai în cartier cu toți băieții care consideră că e ok să dai în cap când ți foame,
tu e clar că aia o să se separă normalitatea ta și gen sunt șanse foarte mari să recidivezi dacă ieși. Hai să-ți arăt cum să ieși din mediul ăla. Pentru că ăia sunt niște terminați care o să ajungă exact în aceeași postază ca tine. Aici închis între 4 pereți. Da, și asta zic, gen sistemul de penitenciar din România nu e făcut să te ajute dacă ai călcat strâmb. Dacă ești un animal de ăla prost de efectiv, gen locul tău, stai la pușcărie toată viața, da, na, putem să o luăm și așa. Dar tu dacă ai călcat strâmb odată în viața asta, pe tine nu te ajută să nu, adică, hai zicem poate psihic, gen, nu mai vrei să te întorci acolo, că, na, pușcărie e pușcărie, în orice limba îi dau. Dar tu n-ai ieșit de acolo învățând ceva. Tu, practic, ți-ai pus stop unei perioade din viața ta. Ți-ai pus stop. A fost o perioadă în care gen, ai stat închis între 4 pereți cu alte 7 animale transpirate în cameră. Poate n-ai putut să dormi noaptea de ce fric ți-a fost, de ce cald ți-a fost, de faptul că te terorizau ăștia, te băteau cu săpunul băgat în șosetă, cu baterii băgate în șosetă. O să mă pun să dorm. Bine, Raul. Spor să ai. A noștri nu se ocupă cum trebuie de școlile din țară, apoi să mai duce și pușcăria. Și foarte adevărată chestia asta, foarte adevărată chestia asta. Și revenind la o discuție pe care n-am început-o niciodată, dar suna bine ce am zis aici, totul pornește de la educație. Pentru că dacă gen o să existe 1, 2, 3, 4 generații care o să primească o educație bună din foarte multe puncte de vedere, nu o să se mai ghideze după programe vechi de 700.000 de ani despre domnule, ce poet a fost Eminescu, Doamne. Și o să învețe efectiv gen chestii practice de să te ajute în viață, de educație financiară în primul rând, de ce nu e ok să bagi la păcănelii, de ce nu e ok să bagi la jocuri de noroc, ci, nu știu, cum poți să-ți afectezi dependențele viața, cum să te comporți în societate, cum să ai empatie față de persoana de lângă tine, cum să ai empatie față de animalul de lângă tine, cum să... Nu sunt ministrul educației și nu cred că ar fi ok să fiu eu ministrul educației, dar totul pornește de la educație. Pentru că dacă, gen, cum am mai spus, îți aduci vreo 4-5 generații de astea și le faci ca lumea, alea poți să schimbi direcția unei societăți într-un mod pozitiv ori 100 față de alealte, gen 20-30 de generații din spate care au nenorocit, gen, societatea până acum. E efectiv, gen, așa.